în cantități industriale. Boss, femeia ta de târcoale. Dos, adus ahă cu musare, e și echipa mea, a ieșit la vânătoare. Sos, în cantități industriale. Boss, femeia ta de târcoale. Dos, adus ahă cu musare, e și echipa mea, a ieșit la vânătoare. Dau șut, bară gol, 1-0, Cică Hagi, cu ochii pe mine, papalagi, totul mare, chemat-o la hotel și un băduie de închesă, a dormit studedă și se atezi din fuieză. Frații nu șorghem, cu frații pe red, nu uit pe YouTube, apasă pe red. Frații nu șorghem, cu sorul n-a de aprend, asta dă cu hate-uri, dar și se acuncer. Pe balcon să mănânc salata Caesar. Am văzut o fică jos în pază la Paris. Azi în ăsta a fost la tiză. S-a mirosit, ești un șarpete, am trecut pe listă. Aolo, băieții, am dat foc la internet. Aolo, o scorit ca încet. Aolo, Dise aripi, bagă sos la pachet. Sos, industriale. Boss, femeia ta de târcoale. Dos, adus ahă cu musare, e și echipa mea, a ieșit la vânătoare. Dos, în cantități industriale. Dos, femeia ta de târcoale. Dos, adus ahă cu musare, e și echipa mea, a ieșit la vânătoare. Alo, vezi? Vezi, am reușit. Pe 0-1, nu, cred că nu v-ați pregătit. Pentru trenă liniștit și de grupul îi ridic. Alo, pompieri, am dat focul, prinde foc, ia, prin, o la fi, nu mă joc. Din competiția joc, pregătită, pune pe la loc. Ajungeți garantat, domne, de la 0 muncă și m-am ridicat. Rezonă și pe treabă concentrat, care și iara banii fac, totul sparg. 1, 2, 8, de mult, 10, la tot mai de mult, acum ce tu plus noastră și-am venit să o consult, dat în pein. Am venit sus, în cantități industriale. Dăm un bec, dăm YouTube jos. SMS la alta, es o mie destule. Sos, în cantități industriale. Boss, femeia ta de târcoale. Dos, adus ahă cu musare, e și echipa mea, a ieșit la vânătoare. Sos, în cantități industriale. Boss, femeia ta de târcoale. Dos, adus ahă cu musare, e și echipa mea, a ieșit la vânătoare. Sos.